În vara lui 1848, țara românească fierbea, iar Islaz devenea scena unei rupturi istorice. La 9 iunie, proclamația de la Islaz cerea libertate, egalitate și domnie națională. Programul a promis desființarea privilegiilor, reforma agrară și o armată națională modernă. Pentru boieri conservatori și pentru poarta otomană, aceste idei sunau ca o amenințare. Revoluționarii știau însă că valul european din 1848 nu mai putea fi oprit ușor. Ecoul de la Paris, Viena și Budapesta transforma ideile în presiune politică reală. La București, frica de imperii a cântărit mai greu decât entuziasmul străzii. Rusia și Imperiul Otoman priveau atent, temându-se că principatele vor cere prea mult. În doar câteva luni, speranța și represiunea au mers mână în mână. Totuși, Islazul a rămas începutul vizibil al drumului spre România modernă.